Salutare, oameni buni! Iată-ne la un nou vlog. Vă salutăm din bucătăria noastră de acasă, eu și soția mea. Vreau să spun de la bun început că mă bucur foarte mult că mulți mi-au scris că ce bine că am revenit în bucătărie. Se pare că lucru e pe locul 3 undeva, 4. Bucătăria e pe primul loc. Mă bucur pentru asta. Astăzi vom bucătări ceva foarte bun și vă arăt despre ce e vorba. Ia uitați, oameni buni, soția a reușit să mai strângă atâta fasole verde, dar se pare că o să mai fie încă, pentru că a plantat pe la mijlocul verii undeva, încă, ca să avem și pe toamnă fasole verde. Așa că vom pregăti fasoles verdos cu cozi afumatos. Ia uitați, aici avem niște cozi de porc afumați, de la magazin, bineînțeles, dar o să dea gust și o să fie ceva extraordinar de bun. Vom folosi morcovi, vom folosi rădăcină de pătrunjel din grădina noastră, o ceapă și vom pregăti cu lapte. Cu lapte îl vom pregăti, vom face ceva minunat de bun, așa cum am amintit în alte dăți. Când facem ciorbe, supe, atunci facem așa pentru 2-3 zile, așa că acum facem să avem iarăși pentru 2-3 zile. Stați aproape să vedeți pas cu pas. Ia uitați, oameni buni, am aici legume curățate și, sigur, rădăcina de pătrunjel cu bucăți de pătrunjel acolo pe el, că acolo are loc să fiarbă, să dea gust ciorbei noastre de fasole verde și cozile. Aici am curățat fasolea verde și am spălat-o, așa că în câteva ape bune, așa că acum o să transfer fasolea verde. Așa, între timp telefonul sună. Așa. Restul o să fac cu 2 mâini pentru că e greu așa. Și o să mai torn apă peste și când adaug condimentele, atunci o să revin. Ia să vedem. Fierbe zama noastră de fasole verde. Vedeți, am pus și 2 roșii, un ardeiaș, un gogoșar de la noi din grădină. Ceapa se vede și mai jos este restul legumelor și cozile de porc. Și acum vom pune o linguriță de piper. Vom pune din o pastă de ardei iute, din aia ungurească. Și sigur sare, dar nu mult pentru că cozile erau sărate, așa că vom pune doar puțin și vom adăuga dacă mai este nevoie la urmă. Vom vedea. Asta e tot. Condimentele, uitați, deja are o culoare plăcută, o culoare frumoasă și lăsăm să fiarbă la foc mic, că are timp. Facem un pic de untaș cu puțin untură, dar nu vreau să folosesc ulei dacă am untură de porc, pentru că mie îmi place gustul de untură, untura noastră de casă, așa că pregătim rântașul și în loc de apă punem lapte
Așa ne place cu lapte. Și așa cum am mai amintit, dacă rântașul e fierbinte, punem apa, laptele rece. Dacă este rece rântașul, atunci punem fierbinte peste el. Acum o să punem rece. Uitați ce bine arată, deja a prins culoare, o să dea și gust și culoare fasole, zama noastră de fasole și, bineînțeles, și un pic de îngroșală va fi. Ți-am turnat laptele peste și imediat se îngroașă. Trebuie dizolvat bine, să nu rămână cocolașe și pentru orice eventualitate noi îl trecem prin sită, să nu cumva să rămână cocolașe și să îngroașe acolo în zamă, să se întărească gogoașele alea, nu ne place. Așa că mai bine trecem prin sită, oricât de bine ar fi diluat, amestecat, fără cocolaș și totuși, ca să nu cumva să rămână vreo cocolașă, mai bine trecem prin sită. Uitați cum trecem prin sită. Vedem ce gros s-a făcut deja. Și cu lapte se face ceva super, super. Vă rog să-mi scrieți în comentarii dacă și dumneavoastră obișnuiați să faceți așa cu lapte. Noi am făcut și cu lapte și fără lapte, cu smântână, cu fără smântână. De data asta așa vrem să mâncăm. Ia uitați cum arată zama noastră de fasole verde cu cos de porc afumatos. Foarte bine. Și o să vă prezint acum în farfurie. Sigur că vreau să scot cepele care s-au fiert, că trebuia să scot mai repede, dar acum le scot ca să nu rămână în farfurie. Mie nu-mi place. Așa că vă arăt în farfurie cum arată. Uitați, oameni buni, așa arată farfuria noastră, zamă de fasole verde. Arată minunat. Ia uitați, așa. Cu o bucată de coadă de porc. Are și șoric, are și un pic de slănină acolo. Așa că o să gustăm să vedem ce am realizat până acum. Haideți să vedem ce am realizat. Gust nemaipomenit de bun. E 100%. Fasolea fiată cât trebuie să fie. E minunat. Fasolea verde totdeauna este bună. Să vedem morcovii. Morcovii noștri din grădină. Este minunat de bun și să gustăm acum și o bucățică de cărniță. Și cu pâinea asta mare, bună, super.
Este minunat de bun. Este o rețetă simplă, fără prea multă treabă, ieftină. Nu trebuie multe ingrediente. Poate că aveți fasole verde acasă în grădină, aveți un oscior acolo undeva prin congelator sau prin cămară și uitați ce mâncare se face, regește, să mâncă regește așa. Așa că dacă faceți rețeta aceasta, vă doresc poftă bună. Vă mulțumesc dacă ați ajuns până aici cu vizionarea. Vă rog frumos să dați un subscribe, să apăsați pe clopoțel, să vă abonați. Până la următorul vlog, aveți grijă de dumneavoastră, axați-vă pe lucruri frumoase, pe lucruri pozitive, pentru că viața este frumoasă și merită trăită.